Namaste. Bună, numele meu este Beatrice. Locuiesc în Hong Kong de aproximativ 7 ani. Sunt model și profesoară de yoga. Astăzi m-am decis să filmez o clasă de yoga în limba română pentru toți cei dragi de acasă. De obicei predau și fac videouri pentru YouTube în limba engleză. Dar astăzi voi încerca să predau în limba română. Vreau să invit pe salteaua de yoga pe toți cei care doresc să se întindă puțin, să își miște puțin corpul și să căpătăm acea stare de bine la sfârșitul practicei. Așa că vă invit să vă îmbrăcați cu ceva comod, să vă luați salteluța de sport și să începem! Vom începe cu o scurtă meditație, așa că vă invit să găsiți o poziție cât mai confortabilă, șezută, cu picioarele încrucișate. Puteți să vă așezați pe o păturică sau pe o pernă, ca să vă fie mai comod pentru șolduri. Și dacă aveți nevoie de suport sub genunchi, puteți să puneți câte o pernă sub fiecare genunchi. Orice aveți nevoie, orice ajustare pentru a vă face poziția șezută cât mai comodă. Apoi aduceți palmele pe picioare, cu palmele în jos și vă invit să închideți ochii. Începem să ne aducem atenția către respirație. Partea de jos a corpului se relaxează total. Relaxăm picioarele complet. Relaxăm șoldurile. Pelvisul se relaxează total. Lăsați pelvisul să fie greu pe salteluță, pe podea. Relaxați mușchii abdomenului. Lăsăm partea de jos a corpului să devină cât mai grea spre salteluță. Iar în timp ce partea de jos a corpului devine grea, partea de sus a corpului devine ușoară. Ridicați coroana capului spre tavan. Și simțiți cum creșteți un pic mai înalt. Ridicați spinarea. Spinarea este dreaptă. Umerii sunt deschiși departe de urechi. Gâtul este lung și drept. Fața relaxată. Atenția este în continuare focusată pe respirație. Pur și simplu observați respirația pentru câteva momente. Lăsând toate gândurile la o parte, lăsând toate grijile, responsabilitățile la o parte, încercând să devenim cât mai prezenți, observând în continuare respirația, o respirație ușoară prin nas. Și păstrând în continuare atenția pe respirație, aduceți ușor bărbia către piept. Începem să simțim o întindere în spatele gâtului, în coloana cervicală. Respirăm. Și începeți să rotiți capul, întinzând astfel fiecare parte a gâtului. Nu ne grăbim. Ușor rotim capul în orice direcție. Observați care parte a gâtului este mai tensă, folosind expirația.
să detensionăm acele părți. Încă o dată. Și apoi schimbăm direcția spre cealaltă parte. Rotim în continuare gâtul. Capul. Întindem fiecare parte a gâtului. Foarte bine. Iar apoi aduceți ușor capul înapoi spre centru. Și deschideți ușor ochii. Relaxați mâinile pe lângă corp. Și la următoarea inspirare, dedicați umerii spre urechi. Și expirând, duceți umerii în spate și rotiți-i în jos. Deci facem cercuri cu umerii, inspirăm în sus, expirăm în jos. Continuăm încă de 3 ori, mișcându-ne cu respirația. Foarte bine și apoi relaxăm. Ne vom muta acum într-o poziție, în mâini și în genunchi, cu următorul aliniament. Mâinile sunt separate aproximativ distanța umerilor, iar genunchii separați aproximativ cât distanța șoldurilor. Încheieturile mâinilor sunt direct sub umeri, iar șoldurile sunt direct sub genunchi. În engleză se numește all fours. În română, nu știu sigur. Vreau să precizez că nu am fost niciodată la o clasă de yoga în română, de asta îmi vine puțin greu să predau limba română, dar sper să mă descurc. Nu sunt obișnuită cu termenii de yoga în limba română, dar sper să mă înțelegeți. Bine, de aici vom continua cu secvența cat-cow, pisică-vacă, așa că la următoarea inspirație vom arcui spinarea, coborâm abdomenul spre salteluță, deschidem umerii și privim în sus. Privim în sus spre tavan, deschidem pieptul în față. Iar expirând, începem să rotunjim spatele și să împingem salteluța cu mâinile, privirea spre buric. Ca o pisică supărată. Împingeți, continuați să arcuiți spatele. Inspirăm înapoi în cau. Deschidem pieptul în față, arcuim spatele, privirea în sus. Și expirăm în cat, arcuim spatele. Împingem podeaua cu mâinile și genunchii. Și continuați să vă mișcați așa încă de 3 ori. La inspirare, arcuim spatele, privirea în sus. Și expirăm, arcuim spatele, rotunjim spatele și împingem bine în mâini. Privirea spre buric. Continuăm. Inspirăm în cow pose. Expirăm în cat, pisică. Inspiră cow, vacă. Expiră cat, pisică. Foarte bine. Relaxăm. Aduceți picioarele, apropiați picioarele și depărtați genunchii, cam aproximativ cât distanța saltelei. Iar apoi aducem șezutul spre călcâie și mergem cu mâinile în față și relaxăm pieptul și bărbia sau pieptul și fruntea pe podea în poziția Child's Pose. Respirăm. Puteți să mergeți cu mâinile puțin mai în față și să întindeți bine spinarea. Șezutul cât mai mult spre călcâie.
Dacă simțiți foarte multe lucruri în corp în această poziție, ca să o faceți puțin mai ușoară, mai accesibilă pentru dumneavoastră, puteți să folosiți o pernă. O pernă sau chiar două, le puneți una deasupra celeilalte și după aia mergeți cu mâinile în față și relaxați pieptul și bărbia sau pieptul și fruntea pe pernă. Puteți chiar și să întoarceți capul într-o parte și relaxați-vă aici pentru 5 respirări. Suntem în continuare conectați cu respirația, cu fiecare expirație ne relaxăm un pic mai mult. Încă o respirație adâncă aici. Iar la următoarea inspirație ne ridicăm. Dacă ați folosit pernuțe, le punem deoparte. Îmi cer scuze dacă am uitat să vă introduc pe cel mai bun prieten al meu, Ricci. Acesta este spotul lui preferat. Ricci iubește să stea lângă mine atunci când practic yoga. Ok, să continuăm. Ne așezăm înapoi în poziția mâini și genunchi, cu aliniamentul specificat anterior, mâinile separate. Întindeți bine toate cele 10 degete ale mâinilor și apăsați podeaua, apăsați bine în palme, apăsați podeaua cu palmele. Da? Deci mâinile sunt separate distanța șoldurilor, iar genunchii distanța... îmi cer scuze, pentru că în engleză shoulders e șolduri. Așa că mereu mă confund și în loc de umeri spun șolduri. Îmi cer scuze, posibil să mai fac această greșeală de-a lungul clasei, așa că îmi cer scuze anticipat. Deci mâinile distanța umerilor, iar genunchii distanța șoldurilor. Privim undeva în față, încordăm ușor abdomenul, iar pelvisul îl rotim puțin posterior. Privim undeva în fața noastră și vom extinde brațul drept și piciorul stâng. Deci brațul și piciorul opus. Și vă invit acum să extindeți brațul și piciorul în direcții opuse. Extindeți bine corpul. Găsiți-vă echilibrul. Piciorul din spate, îl rotim către interior, coapsa din spate, ținând astfel pelvisul paralel cu podeaua. Respirăm aici, inspiră adânc și expirăm, vom aduce genunchiul și cotul împreună. Încordăm abdomenul, rotunjim spatele ca în poziția cat, apăsați în mâna stângă. Inspiră și extinde. Expiră, rotunjește, aduce genunchiul la cot. Inspiră și extinde. Expiră și rotunjește. Inspiră și extinde. Vom menține aici pentru câteva respirări. La următoarea inspirație, ridică brațul și piciorul un pic mai sus. La următoarea inspirație, ridică-le un pic mai sus. Și expiră, relaxează. Ne reajustăm, întindem bine toate cele de 10 degete, încordăm abdomenul și privim undeva în față, ne găsim echilibru, iar de data asta vom extinde brațul stâng și piciorul drept. Extindem brațul și piciorul departe unul de celălalt, respirăm, inspiră aici și expiră, rotunjește spatele, adu cotul și genunchiul împreună. Inspiră, extinde,
Expiră, rotunjește spinarea, cotul și genunchiul se ating. Inspiră, extinde. Expiră, rotunjește. Inspiră și menține postura. La următoarea inspirație, ridică brațul și piciorul mai sus. Încă o inspirație, încă o ridicare. Și expirăm, reveniți. Ne vom odihni acum înapoi în postura ce ați pus, postura copilului. Degetele de la picioare se ating, genunchii depărtați. Coborâm șezutul spre călcâie și relaxăm pieptul și bărbia sau pieptul și fruntea pe salteluță. Ne reconectăm cu respirația. Iar la următoarea inspirație ne ridicăm ușor. Aducem mâinile distanța umerilor și vom aduce degetele de la picioare pe salteluță, apăsăm în mâini, rotunjim spinarea și ridicăm genunchii câțiva centimetri de pe saltea. Continuați, apăsați în mâini să rotunjiți spinarea și să încordați mușchii abdomenului. Începem să încălzim mușchii abdominali. Respirați aici, încă două respirații. Iar la următoarea inspirație ridicăm șoldurile în sus, întindem și întindem genunchii. Ajungând în postura Downward Facing Dog, câinele cu fața în jos. Vă invit aici să îndoiți un genunchi și celălalt. Apăsați bine în palme. Umerii sunt rotiți spre exterior. Picioarele sunt depărtate, cam distanța șoldurilor. Trageți burtica de jos, lower belly, abdomenul inferior, înspre spinare. Conectați-vă cu mușchii abdomenului. Ridicați șoldurile în sus. Aici, dacă aveți nevoie să îndoiți genunchii, puteți să o faceți. Și mai respirăm aici încă 3 respirații. Împingeți bine în palme și întindeți coloana. Iar la următoarea inspirație vom ridica călcâiele și vom privi spre mâini. Începem să pășim ușor spre mâini până când ajungem cu picioarele lângă mâini. Aducem picioarele separate, cam cât șoldurile. Îndoim genunchii și ne aplecăm aici în postura Uttanasana, Forward Fold. Vă invit să apucați cu mâinile coatele, îndoiți genunchii cât mai mult, cât aveți nevoie și aduceți-vă greutatea spre degetele de la picioare, ca și cum ați cădea în față. Conectați-vă cu abdomenul, tragem burtica înspre spinare și lăsăm gravitația să ne tragă în jos aici. Puteți să vă legănați ușor în dreapta și în stânga, în față și în spate. Lăsăm toată tensiunea din spinare să se elibereze. Mai petrecem aici 3 respirări adânci. Îndoiți genunchii cât aveți nevoie. Gâtul este relaxat. Și apoi relaxăm mâinile, ne uităm spre podea, apăsăm bine în picioare și începem să ne ridicăm. O vertebră după vertebră, capul fiind cel din urmă. Ajungând astfel
în poziția Mountain Pose. Să ne uităm puțin la aliniamentul acestei posturi, postura Mountain Pose, postura muntelui. Să începem cu picioarele. Deci vrem să simțim acea senzație de înrădăcinare, grounding, așa că vrem să ne imaginăm că avem rădăcini în picioare. Suntem stabili în partea de jos a corpului, iar în partea de sus a corpului vrem să fim liberi, pieptul deschis în față. Deci începem cu picioarele, a ridica toate cele 10 degete de la picioare, iar apoi le vom așeza frumos, încercați să depărtați toate cele 10 degete de la picioare și vom apăsa bine în toate cele 4 colțuri ale picioarelor, în timp ce încordăm mușchii coapselor, pelvisul este spre anterior, coada, codița să fie spre podea. Burtica este încordată, abdomenul încordat, deci ne simțim foarte bine stabilizați în partea de jos a corpului, iar în partea de sus a corpului ne simțim liberi și deschiși. Brațele pe lângă corp, palmele în față, umerii relaxați, fața relaxată. Închideți aici ochii și vă invit să vă conectați din nou cu respirația. La următoarea inspirație. Deschideți ușor ochii. Inspirăm și aducem brațele în sus. Aducem palmele împreună, privim spre palme, întindem spinarea și expirăm, îndoim genunchii și ne vom apleca de la șolduri, nu de la spate. Da? Deci, vreau să fiți conștienți de fiecare mișcare. Deci, când ne aplecăm, vrem să ne îndoim la șolduri și nu la spinare. Vedeți diferența? Deci, vrem să ne îndoim de la șolduri. Imaginați-vă că aveți atașată o sfoară de piept și cineva vă trage în față. Deci, când ne aplecăm ducând pieptul în față și îndoindu-ne de la șolduri. Îndoim genunchii cât de mult avem nevoie, iar apoi aducem mâinile pe podea, aducem bărbia spre piept, din nou ne aducem greutatea corpului spre degetele de la picioare, lăsăm creștetul capului să se relaxeze spre podea, tragem burtica spre spinare. La următoarea inspirație ne vom ridica la jumătate. Prima opțiune, puteți să aduceți degetele pe salteluță sub umeri. Opțiunea a doua și care o prefer eu este să aduceți mâinile pe glezne și împingeți cu mâinile de glezne, umerii deschiși, pieptul în față, creștetul capului în față, spatele cât mai drept. Foarte bine, expiră și apleacă-te din nou. Iar la următoarea inspirație aducem palmele pe podea și pășim piciorul stâng în spate. Aducem genunchiul stâng pe podea și relaxăm piciorul stâng, iar apoi vom începe să scufundăm șoldurile în jos și în față. Da? Mâinile le ținem pe salteluță, prima opțiune, sau puteți să le aduceți pe picior, pe piciorul drept. Șoldurile se scufundă în continuare, pieptul în față. Începem să găsim un pic de spațiu în șolduri. Respirăm aici. Întindem bine șoldurile. Încă o respirație. Aducem înapoi mâinile pe salteluță și pășim înapoi spre downward facing dog, câinele cu fața în jos. Șoldurile în aer. Inspirăm și vom veni în poziția plank.
Expirăm, aducem genunchii pe salteluță, aducem umerii în fața încheieturilor și începem să îndoim coturile. Dar nu le îndoim în exterior, le îndoim în interior. Deci creăm un unghi de 90 de grade cu coturile și apoi aducem pieptul și bărbia pe podea în postura Ashtanga Namaskara. Coatele le menținem pe lângă corp, iar la următoarea inspirație relaxăm corpul pe podea. Deci palmele sunt direct sub umeri, picioarele le apăsăm în salteluță, apăsăm mâinile în salteluță de asemenea și imaginați-vă că vreți să aduceți mâinile spre picioare, deci ca și cum ați vrea să trageți mâinile înapoi spre picioare. Deci apăsăm în jos și înapoi. Simțiți cum brațele se activează. Iar la următoarea inspirație, pur și simplu, ridicăm puțin pieptul. Menținem coatele întoite. În postura cobra, Bhujangasana. Expirăm și revenim cu pieptul pe salteluță. Și mergem înapoi, expirând, în downward facing dog. La următoarea inspirație, ridicăm piciorul stâng în aer și folosindu-ne de mușchii abdomenului, expirând, vom păși piciorul stâng până în interiorul mâinii stângi. Dacă acesta nu ajunge, dacă se schimbă că a ajuns doar până aici, folosiți mâna stângă și mutați piciorul în față, până ajunge în interiorul mâinii stângi, apoi relaxăm genunchiul drept, piciorul drept și începem să scufundăm șolturile în jos și în față. Ținem mâinile, degetele mâinilor pe salteluță, prima opțiune, sau dacă să aduceți mâinile pe picior și în continuare scufundăm șolturile. Deschidem pieptul în față, respirăm aici. Iar apoi relaxați mâinile pe podea și de această dată pășim cu piciorul drept în față și ne aplecăm. Forward fold, Uttanasana. Inspirăm și ne ridicăm la jumătate. Expirăm și ne aplecăm. Inspirăm, apăsăm în picioare și revenim. Ridicăm o vertebră după cealaltă. Capul îl ridicăm cel din urmă. Vom continua pe cealaltă parte. Inspirăm și ridicăm brațele în sus, privirea în sus, atingeți palmele. Expirăm și coborâm, ne întoim de la șolduri, spatele drept. Genunchii îi îndoim cât avem nevoie, după care aducem mâinile pe podea, bărbia spre piept, creștetul capului spre podea. Inspirăm și ne ridicăm la jumătate. Expirăm și aducem mâinile pe salteluță și pășim înapoi downward facing dog. Ne asigurăm că toate cele 10 degete de la mâini sunt depărtate, apăsăm bine în palme. Inspirăm și revenim în plank. Expirăm, aducem genunchii. Apoi aduceți pieptul și bărbia pe salteluță. Inspirăm și revenim pe burtică. Palmele sub umeri. Apăsăm palmele pe podea în jos și în spate. Activăm brațele. Apăsăm picioarele pe podea. Inspirăm și ridicăm pieptul în față. Cobra Bhujangasana. Privirea în sus. Expiră și relaxează. Și vom merge înapoi spre downward facing dog. La următoarea inspirație, piciorul drept se ridică. Expirăm și îl aducem până în interiorul mâinii stângi. Dacă acesta nu ajunge, folosim mâna stângă și îl aducem în față. După care aducem genunchiul stâng, piciorul stâng se relaxează și scufundăm șoldurile în jos și în față. Stăm pe degetele de la mâini sau
Aducem mâinile pe picior. Mai stăm aici încă două respirații. Iar expirăm, aducem mâinile pe salteluță și pășim piciorul stâng în față. Picioarele sunt depărtate cam cât distanța șoldurilor și ne aplecăm Uttanasana Forward Fold. Inspirăm și ne ridicăm la jumătate. Expirăm și ne aplecăm. Inspira, pasă în picioare și ne ridicăm până sus. Ridicăm brațele în sus, privirea în sus, ne întindem bine. Expira, aducem brațele la piept, mâinile la piept. Expiră și relaxează. Inspiră, ridică brațele în sus, atinge palmele, privirea spre palme. Expiră, ne aplecăm de la șolduri. Mâinile pe saltea, bărbia spre piept, creștetul capului spre podea. Aducem centrul de greutate spre degetele de la picioare, burtica spre spinare și coapsele în sus. La următoarea inspirație apăsăm mâinile pe podea și pășim direct în plank. La expirație puteți să aduceți genunchii pe salteluță, iar apoi vom îndoi coatele jumătate de push-up, de flotare, iar apoi vom aduce șoldurile spre podea, deschidem pieptul în față, brațele sunt drepte de această dată și ridicăm pieptul privirea în sus în postura upward facing dog, câinele cu fața în sus. Expirăm și ne rotim peste degetele la picioare, ridicăm șoldurile și ajungem înapoi în downward facing dog. Inspirăm piciorul drept în sus. Expirăm, pășim cu acesta până în interiorul mâinii drepte. Piciorul stâng coboară. Inspirăm, ridică brațele în sus. Expirăm, aducem mâinile la piept. Inspiră și întinde coloana. Expirăm, ne vom întoarce spre partea dreaptă, aducând cotul stâng în exteriorul genunchiului drept. Am ajuns aici într-o răsucire, twist. Relaxăm abdomenul de această dată, apăsăm mâinile și întoarcem pieptul mai mult spre dreapta, privirea spre tavan. Respirăm. Încă o respirație. Și expirăm privirea spre podea, coborăm mâinile pe podea și pășim înapoi downward facing dog. Inspiră, vino în față în plank. Expiră, chaturanga, half of the push-up. Dacă aveți nevoie să aduceți genunchii pe podea, puteți să faceți aceasta. Și iar apoi inspirăm în upward facing dog. Câinele cu fața în sus. Șoldurile și genunchii nu ating podeaua, pieptul în față, apăsăm în mâini, mâinile drepte, expirăm, downward facing dog. Inspirăm, piciorul stâng se ridică, expirăm și îl pășim în față, în interiorul mâinii stângi. Genunchiul drept îl aducem pe podea, inspiră și ne ridicăm. Ridicăm brațele în sus, privirea în sus. Inspiră, întinde coloana, expiră și adu mâinile la piept. Relaxăm abdomenul, inspiră aici încă o dată. Iar la expirare ne vom întoarce spre stânga, aducem cotul drept în afara genunchiului stâng și întoarcem pieptul spre stânga. Apăsăm cu mâinile, astfel ca acestea să fie cam în fața pieptului, în timp ce continuăm să întoarcem coloana, privirea spre stânga, spre tavan. Încă două respirații aici.
Iar expirând, privim spre podea, aducem mâinile pe podea și pășim înapoi, downward facing dog. Îndoim un genunchi și apoi celălalt. Iar apoi ne vom așeza pe salteluță cu picioarele îndreptate în față. Scuturăm puțin picioarele. Iar apoi vom aduce tălpile împreună, lăsăm genunchii să se deschidă spre exterior. Aduceți picioarele cât mai aproape de corp și deschidem picioarele ca o carte. Inspirăm, ridicăm spinarea, creștem, înalți. Și expirăm, începem să mergem cu mâinile în față. Dacă puteți să vă aplicați doar până aici, este perfect în regulă. Dacă puteți, dacă mai aveți spațiu să continuați să mergeți cu mâinile în față, vă invit să faceți asta. Dacă puteți să coborâți pieptul până jos, ca acesta să atingă tălpile, vă invit să rămâneți oriunde ați fi pentru 5 respirații. Încă o respirație aici. Iar la următoarea inspirație ne ridicăm ușor. Aducem genunchii în sus și extindem picioarele. Foarte bine. Acum vom îndoi piciorul drept. Aducem piciorul drept în linie cu genunchiul stâng. Mâna dreaptă în spate, inspiră, ridică mâna stângă în sus, întinde coloană, expiră și aducem cotul stâng în exteriorul genunchiului drept și ne întoarcem, ne răsucim spre dreapta, privim peste umărul drept. Inspiră, întinde coloana, expiră și răsucește-te un pic mai mult, privește în spate. Încă o respirație aici, inspirăm și creăm spațiu în corp, expirăm și ne mișcăm în acest spațiu în care l-am creat. Respiră, întinde coloana, expiră, răsucește-te un pic mai mult, expiră și relaxează, ne întoarcem spre centru, relaxăm piciorul drept, scuturăm ușor picioarele, iar apoi îndoim piciorul stâng de această dată, mâina stângă în spate, inspiră, ridică brațul drept în sus, expiră și aduce cotul drept spre exteriorul genunchiului stâng. Ne răsucim spre stânga de această dată și privim peste umărul stâng. Inspiră, întinde coloana. Expiră și răsucește-te un pic mai mult, privește în spate. Inspiră și crești. Expiră, răsucești. Foarte bine. Și apoi release, relaxăm. Foarte bine, de data aceasta vom veni, ne vom așeza pe spate, aducem genunchii către piept și aducem coatele în jurul genunchilor, sau mâinile spre genunchi, apăsând genunchii spre piept, aducând mâinile spre genunchi, apăsând genunchii spre piept, aducând șoldurile cât mai mult spre podea. Iar apoi vom întinde piciorul stâng. Mențin piciorul drept îndoit. Aduceți mâinile, degetele intersectate pe glezna dreaptă și trageți cât mai mult cu putință genunchiul drept spre umărul drept. Iar apoi aduceți genunchiul drept spre stânga, mutați ușor șoldurile spre stânga, făcând loc pentru acesta să, pentru genunchiul drept să vină spre stânga. Umerii sunt pe salteluță, brațele le îndoim la 90 de grade, să le extindem și întoarcem capul spre dreapta. Respirăm aici. Dacă doriți, puteți să aduceți mâna
stângă pe piciorul drept, să îl încurajați să se ducă mai jos spre podea. Iar apoi relaxați, revenim la centru. Aducem ambii genunchi la piept. Iar apoi extindem piciorul drept și aducem mâinile pe glezna stângă, aducem cât mai mult genunchiul spre umărul stâng. Iar apoi vom aduce genunchiul stâng spre dreapta, mutăm ușor șoldurile spre stânga și întoarcem capul spre stânga de asemenea. Dacă aveți nevoie să folosiți mâna dreaptă, să încurajați acest genunchi, genunchiul stâng, să vină mai mult spre podea. Respirați în twist. Iar apoi revenim. Aducem genunchii la piept încă o dată. Aduceți de această dată fruntea spre genunchi și strângem aici, ne ghemuim într-o minge de iubire. Aducem fruntea spre genunchi, iar apoi relaxăm. Vom mișca acum spre ultima noastră postură, postura de final, Shavasana, sau poziția mortului. Aceasta este traducerea din sanscrită, așa că vrem să relaxăm corpul complet, exact ca un cadavru. Deci aducem picioarele, le separăm cât salteluța, brațele pe lângă corp, relaxate. Întregul corp se relaxează complet. Relaxați fața total. Relaxați maxilarele. Picioarele se relaxează complet. Gleznele, genunchii, coapsele, șoldurile se relaxează, pelvisul se relaxează complet, spatele devine greu, relaxat complet, greu pe podea. Relaxăm mușchii abdomenului și toate organele interioare se relaxează de asemenea. Relaxăm pieptul, umerii, gâtul se relaxează. Capul devine greu și relaxat. Ochii închiși, relaxați de asemenea. Întreaga față se detensionează și se relaxează complet. Aceasta este una dintre cele mai preferate poziții de majoritatea studenților. Momentul în care ajungem să ne relaxăm complet după o practică de yoga. Puteți să vă scanați corpul și să vedeți dacă observați vreo diferență în corpul dumneavoastră în comparație cu atunci când am început clasa. Și vă invit să rămâneți aici încă 5 sau 10 minute, lăsând corpul să se relaxeze complet. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmat în această clasă. Sper că v-a fost de folos. Sper că vă simțiți mult mai bine. Și promit că o să mai încerc să mai fac clase în limba română. Aștept feedback-ul dumneavoastră. Vă mulțumesc și namaste!